poetul nimănui. Decât să fiu prea slăvit de mase manipulate, prefer poetul nimănui vești în singurătate. Nu vreau celebritate, bani sau femei, nu se fuie rău. Dorința mea este ca vorbele mele să aibă ecou. Poate că ce spun nu este corect în totalitate, dar îmi dedic toată viața mea luptând pentru dreptate. Nu vreau celebritate, bani sau femei, nu se fuie rău. Dorința mea este ca vorbele mele să aibă ecou. Decât să fiu prea slăvit de mase manipulate, prefer poetul nimănui veșnic în singurătate. O sală câteva rime întortocheate, menite să insulte mizerile trunchiate, care nu permit omenirii fericirea și îi fură eternității nemurirea. Există multe lucruri ce mă enervează, așadar fiți atenți la ceea ce urmează. Este stilul meu de a face hip-hop, chiar dacă îmi voi pune curvele în cap. Nu-mi plac oamenii lași care fug de adevăr, creează realități false, chiar e chinuitor. Când descoperă căcatul pe care enorm l-au iubit și-și dau seama că degeaba timpul și l-au irosit. Dacă spui că poate să te înșele, dar să nu ai cunoștință, în propria amărăciune te scazi în neputință. Se spune că minciuna are mereu picioare scurte, adevărul este soluția, nu te mai ascunde! Nu vreau celebritate, bani sau femei, nu se fie rău. Dorința mea este ca vorbele mele să aibă ecou. Poate că ce spun nu este corect în totalitate, dar îmi dedic toată viața mea luptând pentru dreptate. Nu vreau celebritate, bani sau femei, nu se fie rău. Dorința mea este ca vorbele mele să aibă ecou. Decât să fiu prea slăvit de mase manipulate, prefer poetul nimănui veșnic în singurătate. Nu-i agrez pe cei ce se lasă influențați, la fiecare colț există niște ratați care abia așteaptă să își dea cu părerea. Nu ți-am cerut ajutorul, care e durerea? Nu te mai lua după gura lumii, că e păcat. În momentele tale grele, singur ești implicat. Urăți din ficat, jurnalist ca pur de propagandă, ce profită de sărăcie și de degringoladă. PSD-ul care ajută românul sărac, DNA-ul care le vine tâlharilor de vat și a vrelor băsite, ați rămas iar fără muniție. Când Băsescu atacă independenta justiție, nu mai râdeți, dragi tovarăși PSD-iști. V-ați dărâmat guvernul ca ultimii muiști. Cu respect puteți în piața Victoriei cât vreți să protestați. În democrație nu existați dacă la vot voi absentați. Nu vreau celebritate, bani sau femei, nu se fie rău. Dorința mea este ca vorbele mele să aibă ecou. Poate că ce spun nu este corect în totalitate, dar îmi dedic toată viața mea luptând pentru dreptate. Nu vreau celebritate, bani sau femei, nu se fie rău. Dorința mea este ca vorbele mele să aibă ecou. Decât să fiu prea slăvit de mase manipulate, prefer poetul nimănui veșnic în singurătate. Ne-ntoarcem la social de la circul politic. Oricum propagandiștii nu au înțeles nimic. Condamnăm prostituția ca niște creștini adevărați. Încurajăm statul pe interes atât femei cât și bărbați. Până la urmă sportul național rămâne ipocrizia. Românii pupăm cu Occidentul și înjură România. Vă căcați pe voi că sunteți superiori și civilizați. Dacă priviți mai atent tot ca niște meltem vă purtați. Nu vă dau activist pentru drepturile omului, dar condamn radical violența asupra copilului. Ai lovit un copil sau o femeie fără apărare, mă voi ruga să-ți scrape oasele în închisoare. Cei mai amuzanți sunt săraci ce pozitiv se gândesc, că dacă nu fac nimic, dorințele ni se împlinesc. Respectul nu se cere, se câștigă prin devotament. Respectă și respectă-te să-ți scrie în testament. Nu vreau celebritate, bani sau femei, nu se fie rău. Dorința mea este ca vorbele mele să aibă ecou. Poate că ce spun nu este corect în totalitate, dar îmi dedic toată viața mea luptând pentru dreptate. Nu vreau celebritate, bani sau femei, nu se fie rău. Dorința mea este ca vorbele mele să aibă ecou. Decât să fiu prea slăvit de mase manipulate, prefer poetul nimănui veșnic în singurătate. Poetul nimănui veșnic.